Biserica Evanghelică, aflată în centrul orașului Bistrița, este un monument de arhitectură reprezentativ pentru tranziția de la stilul gotic la cel al renașterii în România. Turnul bisericii are o înălțime de 75 de metri, este cel mai înalt turn medieval din România, fiind cu puțin mai înalt decât turnul Catedralei Evanghelice din Sibiu. Iar ca o mică povesteară despre asta, se spune că sibienii au avut ambiția să-l depășească în înălțime, așa că au trimis niște oameni în Bistrița care au întins o funie de sus până jos pentru a-i afla înălțimea. La petrecerea dată în cinstea lor, unde s-a servit și vin și băuturi alcoolice, bistrițenii le-au ascultat însă pe ascuns furnia. Abia când sibienii își inaugurau turnul acasă, aveau să afle cum au fost păcăliți. Sub zizdurile actualei biserici se află fundațiile lăcașului de cult ridicat de primii coloniști sași, care și în 2005 cetățenii germani au dat o sumă considerabilă de bani pentru ajutarea la reabilitarea bisericii. Centrul bisericii e tipic construcțiilor renascentiste de pe tot teritoriul Transilvaniei. 13 clădiri, situate în centrul orașului, sunt legate între ele prin galerii care formează 20 de bolți, cel mai lung șir de imobile medievale cu arcade la parter din România. Au fost primele locuințe înălțate pe două niveluri din Bistrița și găzdeau cele mai importante bresle. Aici era nucleul negoțului, galeria de magazine și spațiul de expunere a mărfurilor. Din păcate, această biserică în anul 2008 a fost cuprinsă în flăcări din cauze neștiute. Sunt speculații că ar fi din cauza unor copii care se jucau cu focul la propriu, dar nimic nu este sigur. În acel an a început reabilitarea, care a fost foarte costisitoare și realizată și cu bani europeni, dar și ai statului. Cam atât pentru acest video, vă doresc o zi frumoasă, bye bye!